vreau să pictez o anumită persoană. Personajul nu are o identitate bine conturată. Scriitorul e foarte ușor să se identifice cu personajul sau cu lucrarea, cu atmosfera de acolo. Când lucrurile nu sunt foarte certe, se construiesc multe mituri în jurul subiectului. Începuturile artistului plastic Liviu Mihai sunt legate de figurativ, mai apoi mergând către abstract, dar păstrând ca element predominant, constant, figura umană. Începutul, ca să zic așa, a fost figurativ. Asta e clasic cumva, că nimeni nu începe cu abstractul sau cu arta conceptuală. Și am început cu peisaj, de fapt. Eram fascinat de peisaj. Mai târziu, la liceu, m-am focusat foarte mult pe figura umană. Și acum sunt focusat pe figura umană, dar în timp ce atunci făceam studii mai degrabă școlărești de anatomie, acum, mă rog, am ajuns un pic la alt nivel și caut alte valențe ale figurii umane. Lucrările lui Liviu Mihai au ca trăsătură caracteristică personalitatea umană, individul din punct de vedere psihologic, pe care îl scoate din interioritatea lui și îl plasează în diferite contexte sociale. Am studiat foarte mult portretul. M-a interesat destul de mult figura umană și individul și din punct de vedere psihologic, numai anatomic și expresie. Acum, de exemplu, în anumite lucrări, mai degrabă partea psihologică sau stare a individului, de multe ori îl plasez poate și într-o conjunctură istorică sau într-o conjunctură contemporană, actuală. Acum mă interesează mai mult ce reprezintă el în peisajul actual și care e psihologia lui interioară. În 2014 a participat și a câștigat un loc printre premianții Oxford International Art Fair, lucru care i-a adus nu doar o apreciere deosebită din partea publicului internațional, ci și invitații de a colabora cu galerii de prestigiu. Am expus, am avut chiar o lucrare care se leagă chiar de istoria lor, care are legătură cu povestea Dianei. Era un pic controversat de alegerea subiectului. A fost și o bună lansare în domeniul artei și în piața de artă. Alte momente importante, care cred că îmi definesc parcursul artistic, sunt și participările la târgurile de artă. Din străinătate, mai ales în Anglia, în Londra. Și colaborarea cu galeria Saatchi din Londra, care acum 2 ani m-au plasat în una dintre categoriilor cele mai prestigioase pentru artiști în care poți să investești și a căror cotă de piață o să crească. Cel mai mare preț a fost de 15.000 de euro. Pentru o lucrare, sper să fie înmulțit de zeci de ori în următorii ani.